Dacă ai ajuns direct la acest episod, numele meu este Andy. Sunt alergător amator și documentez procesul meu de pregătire către un obiectiv destul de clar. Să alerg în octombrie 2026 un semimaraton sub o oră și 20. Seria aceasta nu este despre rezultate rapide, ci despre tot procesul pe termen lung cu tot ce implică el. Despre cum construiești ceva solid, mai ales atunci când vii după o accidentare. Ianuarie a fost prima lună completă de revenire. Am alergat 84 de kilometri, în mare parte fără durere. Nu este un volum mare, dar pentru mine este un semn important. Genunchiul începe să accepte din nou alergarea. Antrenamentele au fost scurte, controlate și fără grabă. Au coincis mai ales cu perioada aceasta întunecată și rece, când ploaia, zăpada făceau oricum încălzirea să fie mai dificilă decât de obicei. Nu mai suport această vreme. În momentul în care revii după o perioadă de pauză sau după o accidentare, una dintre cele mai mari greșeli pe care poți să le faci este să revii la un pace rapid mult prea devreme. Țesuturile încă nu sunt pregătite, nu mai sunt adaptate să preia impactul, să preia forța de frânare de la fiecare pas. Ultima alergare rapidă pe care am făcut-o cred că a fost în noiembrie anul trecut, deci în urmă cu aproximativ 3 luni. Aici intervin hill strides, alergări scurte, de intensitate mare, la deal. De ce sunt atât de utile? În primul rând, urcarea reduce impactul. Pe pantă nu mai este aceeași forță de frânare ca pe plat, iar genunchiul intră într-un unghi de flexie mai mic. Asta înseamnă presiune mai mică pe articulația femoropatelară, zona unde frecvent apar dureri la alergători. În al doilea rând, alergarea în pantă îți corectează automat forma. Fără să te gândești conștient, ajungi să ai o cadență mai mare, un pas mai scurt, să aterizezi cu piciorul sub centrul de greutate și în principiu pe partea anterioară a piciorului și să folosești mult mai mult șoldurile și lanțul posterior. Cu alte cuvinte, alergi mai corect, fără să forțezi corecții tehnice. Și poate și mai important, alergările la deal îți permit să reintroduci intensitatea neuromusculară. Nu vorbim despre sprinturi lungi sau extreme, ci, de exemplu, în cazul meu, câte 4-6 alergări de câte 20 de secunde pe o pantă lină cu revenire completă, intensitatea fiind undeva de 70-80%, deci în niciun caz la maxim. Scopul acestor exerciții este să îi aducă aminte corpului cum să alerge rapid. Pentru mine, hill strides reprezintă acum podul dintre alergările ușoare și revenirea la intensitate. Un pas mic, controlat, dar extrem de eficient, mai ales având în vedere faptul că va trebui să revin la un pace de 3 minute și 50 pe kilometru. A durat ceva până când am putut să fac niște hill strides, pentru că vremea a fost absolut oribilă în ultimele săptămâni. Și abia mi-am făcut alergările ușoare afară, pentru că a fost foarte multă zăpadă. Sper că a venit primăvara acum. În paralel, voi începe să adaug și puțină rezistență în antrenamentele de forță. Am un kettlebell de 12 kg și îl folosesc pentru a construi stabilitate. Scopul acum nu este să ridic greutăți mari, ci să creez o structură care poate să tolereze alergarea intensă. Forța rămâne un instrument, nu un scop în sine. În paralel cu acest vlog, există și documentarul Câteva minute. Acolo urmărim progresul prietenilor mei, Ion și Vlad, fiecare cu luptele și cu obiectivele lui. Dacă te interesează să vezi cum arată procesul din perspective diferite, merită să arunci un ochi și acolo. Pentru moment, continui să construiesc. Baza aerobă, forță și primele semne că intensitatea poate reveni. În episodul următor, vreau să schimb puțin registrul.
Vreau să vorbesc despre alergarea montană, despre cum am început să fac asta și despre cum a devenit una dintre cele mai faine forme de mișcare pentru mine. Ne vedem atunci!